acestora. Corespondentul nostru, Vali Vizitiu, a participat astăzi împreună cu Brigada de Poliție Specială din București la toate acțiunile acesteia. După multe ore de încordare, întorși la sediu, polițiștii au pregătit o petrecere surpriză șefului lor cu ocazia zilei de naștere. Colegul nostru, Vali Vizitiu, a fost invitat să participe și el. Într-adevăr, este momentul unei pauze pentru oamenii din Brigada Specială în ceea ce privește arestarea și urmărirea infractorilor pentru a sărbători ziua șefului lor, domnul Petre Corcodel, care astăzi împlinește frumoasa vârstă de 49 de ani și care până în prezent a trimis în judecată peste 200 de infractori din zona politicului și din lumea interlopă. Cei drept, nimeni nu a sfârșit în spatele gratiilor, dar aceasta este o altă gâscă în altă traistă. Hai ca bine, șeful, hai, repede! Lumina, vă rog! Bă, ce m-a speriat trăirea familia era să fac atac de cor, bă. Georgescule, și anul ăsta mi-ai făcut, bă. După cum vedeți, dragi telespectatori, oamenii din Brigada Specială, la sfârșitul unei zile stresante, știu să se bucure și să se distreze la aniversarea șefului lor. Pentru Miorița News a transmis Vali Vizitiu. Păi, bă, dar Georges, așa ce fac? Cu ăsta ce facem? Nu se șeful. Și nu e nici prim, nici nu. Deci, voi să-l trecem la parcul de acolo. Deci, doamne, și bă. La mulți ani, șeful, sănătate mai bine. Hai, să trăim, să fim sănătoși. Vă mai aduceți aminte de austriacul care și-a ținut sechestrată fiica în beciul de sub grădina casei sale timp de 24 de ani? Se pare că și în România s-a petrecut un caz similar, un caz terifiant. Un pedofil și-a ținut fiica prizonieră în propria casă timp de 17 ani. Corespondentul nostru la fața locului, Daniel Fruntelată, cel